tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod Medcast Timișoara. Numele meu este Mătăsaru Alexandra, sunt student în anul 2 la medicină și astăzi îl am alături de mine pe domnul dr. Meche Vlad, rezident în cardiologie anul 4. Bună, Vlad! Salut, îmi pare bine. Mersi mult de invitație. Cu drag, mulțumim că ai venit. Cu drag. O să încep direct. Am câteva întrebări pentru tine de început, ca să te cunoaștem și noi mai bine și cei care se uită la noi. Iar prima întrebare este, cum te descrie în 3 cuvinte? Curios, multilateral și pasionat. Pasionat. Frumos. Da, îmi place ce fac. Sunt într-un punct al vieții în care simt că toate aspectele sunt într-o linie dreaptă și într-o pantă ascendentă. Deci e un punct bun în care m-ați nimerit cu podcastul ăsta. Te simți împlinit. Da, chiar pe plan academic simt că lucrurile merg ok. Și asta e reconfortant. Da. Următoarea întrebare este, cum ai ales specializarea în cardiologie și ce te-a motivat să mergi în această direcție de cardio? Când am făcut practica de vară în cadrul facultății, am ales printr-un program de la o altă asociație să-mi fac practica de vară în altă țară. Și fiecare practică de vară, și din anul 1 până în anul 4, am făcut practica de vară în Thailanda, în anul 1, în anul 2 în Mexic, în anul 3 în Kenya și în anul 4 în Suedia. Tot pe curicula pe care o aveam și noi, prima dată chestii preclinice, apoi clinice, dar am avut ocazia să le fac într-un sistem medical și într-o cultură complet diferită de ce aș fi avut în România. Prima dată a fost un proces de excludere. Mi-am dat seama ce nu vreau să fac. Mi-am dat seama după anul 4, după ce am făcut stagiu în Suedia de cardiologie, că îmi place cardiologia pentru că îmi plăcea să vorbesc cu pacientul, am o minte mai analitică, îmi place să văd cazurile ca niște puzzle-uri care trebuie descifrate. Cardiologia e o specialitate foarte căutată, e ușor privatizabilă, îți dă oportunitatea să te supra-specializezi pe o grămadă de domenii, de la cardiologie intervențională, electrofiziologie, imagistică, cardio-oncologie, cardiologie sportivă. Sunt o grămadă de subspecializări și atunci dacă vrei să faci ceva din multele specialități pe care le-ai ales, tot ai și în cardiologie multe din care să alegi dacă vrei să te supra-specializezi. Și cred că mi se pare interesant și complex ca și organ, cordul. Deci toți factorii ăștia au fost, de-a lungul anilor, s-au adunat și, retrospectiv vorbind, cred că cel mai important ăștia ar fi. Da. Ai spus mai devreme că ai fost în practică în Thailanda. Cum ți s-a părut acolo? Super diferit. Ăla a fost primul șoc, pentru că în anul 1 am fost în practică și am fost în preclinic. Și am rămas foarte surprins, pe de o parte, de cât de bine dezvoltat era spitalul, pentru că mă gândeam, fiind o țară de categoria a 3-a, să fie condiții mai puțin optime, să zic așa, în spital, dar am fost foarte surprins de ce aparatură și de ce personal aveau, super profi, și guvernul băgase mulți bani în cercetare. Și am avut ocazia o lună să fac parte dintr-o echipă de cercetare foarte faină, foarte mișto. Pe de altă parte, Thailanda e o experiență complet diferită, pentru că fiind și pe alt continent și fiind atât de departe de noi, oameni diferiți, limbă diferită, mâncare diferită, cultură diferită. Cred că ce m-a șocat cel mai tare a fost faptul că în Bangkok e un oraș foarte heterogen construit. Adică e un oraș în care poți pe aceeași stradă, pe același bulevard să vezi un hotel de 5 stele și Ferrari și Lamborghini parcat în față și pe cealaltă parte, sau 200 de metri mai încolo, case de chirpici. Și asta e șocant pentru cineva care vine din Europa, în primul rând. Dar mi se pare foarte interesant cum, cultural vorbind, a fost un șoc cultural plăcut pentru mine și schimbul din Thailanda m-a convins să mă duc și în alte schimburi de experiență, practic. Deci a fost complet altceva, dar ceva ce m-a motivat să mai vreau altceva. Da, o experiență puțin diferită față de exact. ce auzim. Următoarea întrebare e tot legată de partea asta, dacă tot am povestit cum ai plecat din țară și vreau să ne spui puțin dacă ai plecat din țară după ce termin rezidenția. Aș vrea să plec din țară ca să mă formez în străinătate, pentru că sunt conștient, sunt realist că există oportunități de formare în cardiologie
care nu sunt disponibile la noi în țară încă, dar în punctul ăsta al vieții nu mă văd plecând de tot, să zic așa. Mi-ar plăcea ce aș visa eu să fac ar fi să mă duc în străinătate, să mă școlesc la case înalte, ca să zic așa, și să pot să mă întorc aici să fac ceva. Să vin cu know-how și cu experiență și să dau ceva înapoi comunității aici. Pentru că trebuie să realizez că, vrând nevrând, vin dintr-un punct de vedere privilegiat. Am avut acces la educație, am avut o condiție financiară stabilă, părinții mei mi-au oferit tot de ce am avut nevoie ca să pot să fac medicină și cum nu e, sistemul medical și sistemul românesc m-a ținut și m-a adus unde sunt acum. Și simt că vreau să dau ceva înapoi. Vrei să aduci o schimbare. Exact, da, practic. Da. Pe scurt. Da, te apreciem foarte mult. Da. Ok. Vreau să spui puțin și care sunt cele mai importante competențe pe care le-ai dezvoltat în ultimii 4 ani de rezidențiat în cardio. Aș zice că cel mai important, indiferent de... Pentru că nu sunt 100% hotărât ce supra-specializare vreau să-mi iau acum, dar ca și clinician, ca și medic de cardiologie, de medicină clinică, unul dintre cele mai importante skill-uri au fost skill-ul interpersonal, adică să pot să fiu capabil să vorbesc cu oamenii și nu neapărat doar dintr-o prismă medicală. Faptul că jobul meu e să vorbesc cu oameni m-a ajutat, dar și faptul că mie îmi place în general să vorbesc cu oameni și sunt o persoană destul de deschisă, se potențează una pe alta. Dar ăsta e un skill foarte important și un skill foarte relevant pentru un clinician, pe de-o parte. Accesul la o grămadă de materiale și de conferințe și de workshop-uri și de prezentări și de oportunități de cercetare. Deci, fix de ce ziceam la început, multilateralitatea pe care o oferă cardiologia și oportunitățile de dezvoltare academică în rezidențiat au fost iară foarte utile. Și cred că, sincer, alt skill pe care l-am învățat de când sunt rezident e skill-ul de a învăța cum să mă echilibrez. Când eram student nu exista neapărat work-life balance, nu mă interesa neapărat. Adică învățam când era de învățat, mă distram când era de distrat, doar că nu vedeam neapărat... Nu eram obligat să merg la cursuri, știi, acum ești plătit, acum trebuie să mergi la un job, deci am intrat, sunt adult acum, practic. Trebuie să te organizezi. Da. Și ăsta e skill-ul de organizare și de echilibru. Ok. Cu siguranță se uită mulți studenți la noi care vor să facă... O să treacă la rezidenție. Da. Și își doresc să aleargă cardio. Și sunt curioși, probabil, cum arată o zi din viața ta ca și rezident. Spitalul în care lucrez eu are oportunitatea de a face intervenții de cardiologie. Adică, pe lângă cardiologia clinică, ce se întâlnește în majoritatea spitalelor, și imagistică obișnuită, ecografie, CT, RMN, mai facem și cardiologie intervențională, adică putem să punem stenturi, să desfundăm vasele, arterele coronare când sunt înfundate, sau să facem electrofiziologie. Adică dacă pacienții au probleme electrice la inimă, noi putem să punem dispozitive, defibrilatoare, stimulatoare cardiace, care să ajute inima să se contracte cum trebuie. Ziua începe cu internarea pacienților. Ca orice specialitate clinică, la fiecare pacient se ia anamneza, așa îi spune când vorbești cu pacientul, se discută, se stabilește diagnosticul și practic până se ajunge la diagnostic trebuie să treci prin anumite etape în funcție de ce te gândești că are pacientul. E ca un decision tree, de fiecare dată când, ok, ai un anumit panel de simptome, la ce mă gândesc? Fac analizele astea. Și în marea majoritate a cazurilor ai mai mulți pacienți odată. Și atunci trebuie să faci multitasking, să vezi cum te împarți, cum te programezi, cum ai tu timp. Și depinde cu cine lucrezi. Adică depinde specialistul cu care lucrezi pe ce ramură a cardiologiei este. Doctorul care lucrez eu e pe cardiologie intervențională. Deci noi mai mult avem treabă cu pacienți cu boli ischemice, boli coronariene. Dar, de exemplu, când ești de gardă, când mai sunt zile, noi în principiu facem cam orientativ la mine în spital, se fac cam 3 gărzi pe lună. Când ești de gardă, trebuie să te împarți în prima parte a zilei între lucrul tău la spital ce ține de pacienții tăi și ce vine în urgență, care la noi în spital, fix pentru că facem chestiile astea de cardiologie intervențională în regim de urgență, vin infarcte și vin blocuri.
totale sau blocuri de grad înalt care trebuie implantate, le trebuie puse stimulatoare cardiace. Pe lângă asta, când mai există activități academice, mai sunt prezentări de caz, mai sunt workshop-uri, mai sunt conferințe, mai vin studenți în practică. Deci, niciodată nu stai. Asta e partea bună, zic eu. Adică asta mi-am și dorit. Dar e challenging într-un mod plăcut. Adică mă stimulează mental. Deci nu crezi că e obositor dacă faci ceva ce-ți place? Ba da, poate să fie obositor dacă îți faci ceva ce îți place, dar fix de asta e foarte important să poți să găsești, părerea mea, un echilibru. Adică să știi când e nevoie de o pauză, să știi când ai nevoie de timp pentru tine. Eu, din păcate, mai ales în prima parte, aveam tendința să mă consum ca bateria, să zic așa. Dădeam tot ce puteam și după aia, după 2-3 săptămâni, aveam 2-3 zile în care nu clacam, dar eram epuizat. Știi, aveam nevoie, adică nu mai aveam timp pentru mine, tot timpul ăla era dedicat somnului, fiindcă eram rupt de obosit. Ceea ce e firesc, adică fiecare specialitate are un ritm de lucru diferit și studenții cred că înainte să dea examenul de rezidențiat au responsabilitatea să afle în măsura în care pot cu ce se mănâncă o anumită specialitate înainte să-și o ia. Cardiologia e o specialitate destul de solicitantă pentru că sunt mulți pacienți, nu se termină niciodată și sunt mulți și majoritatea pacienților pe care îi avem noi în spital sunt destul de dificili, adică vin cazuri grele, complexe, cazuri cu mortalitate înaltă și trebuie să-ți ții capul pe umeri, dar și să știi când, în afara lucrului, când e nevoie de timp de tine. Da. Vorbind de gărzi, ca o curiozitate, așa să spun, ai vreun ritual pe care îl faci înainte de o gardă sau o prezentare, să te pregătești? Gărzile nu mai sunt acum atât de... N-am nevoie neapărat să intru în starea mentală decât dacă sunt odihnit. Adică poate cel mai bun sfat pe care l-am înainte să merg într-o gardă e să mă duc, să mă odihnesc în noaptea de dinainte. Dar e o pregătire psihologică în măsura în care trebuie să realizezi că ești tu... Bun, există o echipă, clar. Nu ești singur niciodată și asta e partea bună, că încă în perioada de rezident tu poți să iei decizii și tinzi cu cât ești mai mare spre autonomie, dar nu ești neapărat de capul tău. Sunt situații în care trebuie să iei tu o decizie, în care nu există cineva tot timpul în spatele tău și trebuie să iei o decizie și în loc să spui, hei, am asta, ce să fac? Situația e, am asta, am făcut asta, ce să fac acum? Cred că trebuie să fii cu capul pe umeri, trebuie să fii conștient că îți asumi o responsabilitate, că nu te obliga nimeni să faci chestia asta, dar e satisfăcător, cu toate că e obositor, să fii responsabil, să fii în control, pentru că în fond e vorba de pacienți. Adică noi pentru asta facem gărzile, pentru pacienți. Ca și rezidenți nu suntem plătiți în gărzi, asta e altă poveste, dar ăsta ar fi ritualul, sincer, că mă odihnesc. Da, spuneam de lucrul în echipă, crezi că e important în această... Da, e super important pentru că dacă... Nu e nicio rușine să spui că nu știi. Și ca rezident, și ca medic specialist. Deci am ajuns să apreciez un medic superior în grad mie care să spună, nu că e depășit de situație, dar să ceară o altă părere. Adică de asta în spital sunt mai mulți medici, fiecare, evident, fiecare e cu cazurile lui, fiecare e cu treaba lui, dar e important să știi că toată lumea, tot personalul de acolo nu ți-e dușman. Sunteți acolo ca să lucrați împreună pentru binele pacientului. Dacă ai nevoie de o altă părere, fie și din afara echipei tale, ești tot timpul îndreptățit să o ceri. Dacă, să spunem ca și rezident din prisma mea, acum eu sunt undeva cam pe la jumătatea drumului, să zic așa. Sunt situații în care, da, și eu trebuie să întreb rezidenții mai mari ce-i de făcut și sunt situații în care eu coordonez activitatea rezidenților mai mici. Cum ziceam și înainte, cred că trebuie să tinzi către autonomie, dar indiferent cât de repede sau cum obții autonomia respectivă, te lovești de situații în orice specialitate în care nu știi ce să faci pe moment. Și nu e nicio rușine să întrebi, pentru că în fond ideea e să ajungi la un răspuns indiferent dacă ai ajuns tu singur sau împreună cu altcineva. Pe pacient nu-l interesează câți oameni au contribuit la diagnostic. Important e ca el să fie pus și ca tratamentul să fie instituit.
Mi-ai povestit puțin și de colegii tăi sau poate rezidenți din ani mai mari sau doctorii. Ai un sfat de la un mentor, primit de la un mentor care te-a marcat sau poate e foarte important pentru tine și încă îl iei în considerare? Să mă implic, la modul general. Cred că treaba rezidentului... Poți foarte ușor, e foarte ușor să intri doar în rutina asta de îmi văd pacienții, mi-am făcut externările, mi-am făcut cazurile, ok, aia e. Singurul fel în care poți să crești, să zic așa, și pe plan academic și pe plan personal, e să te implici în alte chestii care poate te scot din zona de confort, care poate te fac să, nu știu, te învârți în alte cercuri, să zic așa, mă refer la cercuri academice. Când eram la începutul rezidențiatului, nici eu nu știam cu ce se mănâncă mersul la congrese, la conferințe, participarea la workshop-uri. Nu m-am gândit niciodată că o să organizez eu workshop-uri, dar acum, după 4 ani, e bine că m-am implicat. Și ăsta e un sfat pe care l-am primit de mai multe ori. E foarte important să fii implicat în ce faci. Da. Chit că nu-ți iese, mergi, încerci altă ușă, important e să încerci. Și acum să intrăm un pic în pâine, pe partea de cardiologie. Ce greșeli frecvente fac pacienții cu afecțiuni cardiovasculare în ceea ce privește stilul lor de viață? Aș zice că o greșeală frecventă pe care pacienții nu o realizează e că majoritatea bolilor cardiovasculare pe care le au ei sunt a la lung. Nu sunt ceva... Hipertensiunea nu e o boală Nu apar care, din senin. Da. Ea, odată instituită, foarte greu dispare complet, să zicem așa. Rămâne ca un factor de risc. Pacienții, aș spune că lipsa de complianță, ca să zic în termeni largi. Pacienții nu-și iau tratamentul, nu și-l iau decât dacă se simt rău, nu se gândesc poate că factorii de risc cardiovascular, pe care îi știm toți, obezitate, hipertensiune, dislipidemie, fumat, toți ăștia sunt cumulativi și aduc, dacă îi aduni, un risc exponențial mai mare decât fiecare factor luat independent. Și nu stau să se gândească că stau toată ziua și fumez sau nu mănânc chiar așa de gras sau nu fumez chiar atât de mult, nu fac chiar atât de puțină mișcare. Probabil și asta, lipsa de complianță la tratament, nerealizarea severității bolilor. Și asta e o greșeală care, sincer, cred că ține, din păcate, de personalul medical și anume faptul că nu-și înțeleg boala. Mulți pacienți subapreciază severitatea bolilor pentru că nu înțeleg ce au. Și asta e datoria noastră ca și clinicieni. Când ne vedem cu pacientul, că e în gardă, că e în policlinică, că e la spital, să explicăm pe înțelesul lui. Pentru că sunt unii pacienți cu care, o să putem să avem un dialog un pic mai dificil, să spunem, în termeni largi. Dar e datoria noastră să putem să ne raportăm la fiecare pacient, la fiecare intelect, la fiecare standard de viață și să putem să explicăm ce are pe înțelesul lui, pe limba lui, ca să-i explicăm pentru el. Pentru că dacă înțelege, e mult mai ușor să tratăm ceva, dacă și pacientul e conștient de ce are. Da. Și până la urmă să punem accent și pe prevenție. Da. Nu? Prevenția, din păcate, există campanii de prevenție și am participat la campanii de prevenție, doar că aici cred că ține, din păcate, și de neamul nostru. Românii sunt o nație care fumează mult, sunt o nație care consumă multe alimente bogate în grăsimi, e înrădăcinat cumva în cultura noastră, să zic. Treaba noastră ca medici ar fi într-adevăr să le explicăm de fiecare dată pacienților. Nu neapărat dintr-un punct de vedere, asta iar mai văd și mi se pare că nu rezolvă nimic. Pacientul nu trebuie certat. Un pacient certat cel mai adesea sau nu o să mai vină la control sau o să zic, ce știe el. Important e dialogul deschis. Noi oferim recomandările și îi spunem care sunt complicațiile potențiale pe termen lung, dar pacientul nu trebuie speriat, decât în măsura în care să fie conștient de ce are și de ce se poate întâmpla dacă nu ascultă sfatul nostru. Noi nu obligăm pacientul. Pacientul vine la noi pentru că se simte rău. Important pentru noi e să se simtă bine și asta uneori pacienții percep ca un afront, adică ce știe el. Dar în fond, asta e treaba noastră. E și comportamentul proactiv e foarte important, doar că asta e o latură
e o artă, să zic așa, să înveți pacientul să fie preventiv. Noi nu vrem să vină pacienții la noi când deja s-a întâmplat ceva. Ideal ar fi să vii să-ți faci controale anuale ca să vezi dacă totul e în regulă, ca să previi ceva mai grav. Nu e intenția mea să mă îngrijesc doar de pacienți cu infarct, dar atât de multă lume face infarct pentru că nu există... Prevenția e suboptimală, ca să zicem așa. Da, e o chestie cu care ne luptăm în fiecare zi. Deci consider că ar fi treaba ta să îi înștiințezi, uite, asta nu e bine, dacă faci asta pe termen lung, o să pățești asta, dar nu să-i cerți. Să nu-i cerți și fix de ce ziceam de implicare. Eu, ca individ, ca și medic, pot să ajung doar la un anumit număr de indivizi. Campaniile de promovare care sunt sponsorizate de companii sau care ajung, nu știu, pe rețelele de socializare sau la televizor sau pe internet, ating mult mai mulți oameni. Teoretic, asta ar trebui să facem noi ca și medici, ca și profesioniști în domeniul sănătății, să creștem awareness-ul, conștiința legată de anumite boli, anumite riscuri, tocmai în scopul prevenției. Dar asta presupune ceva în afara rezidențiatului, asta presupune o implicare extra. Dacă îți pasă cu adevărat de pacienți și dacă vrei cu adevărat să ai mai puțini pacienți, în fond. Exact, să fii cinstit. Deci, încă o întrebare legată de pacienți, dacă tot suntem la subiectul ăsta. Dacă există vreun remediu popular din popor pe care l-ai auzit și te-a surprins sau nu ți-a venit să crezi că persoana asta face acest lucru și crede că o să-i fie mai bine, dar poate nu e adevărat. Din păcate, majoritatea remediilor populare nu au nicio însemnătate științifică. Faptul că funcționează, și asta din păcate e un motiv prin care se propagă multe subdomenii din medicină alternativă, ca să-i spunem, cu care nu am nimic, nu mă înțelege greșit, doar că medicina alternativă vine, din punctul meu de vedere ca și clinician, ca o soluție în situațiile în care medicina alopată pe care o practicăm noi nu funcționează. Problema cu remediile din popor e că nu există studii, nu avem motive științifice să credem că ele funcționează la toată lumea. Eu nu pot să-i spun unui pacient să ia ceai de sunătoare, pentru că, da, deși la unii pacienți funcționează, nu există motive reale, concrete, clinice să demonstreze că funcționează. Asta nu înseamnă că pacienții nu au dreptul. Din nou, mă refer la toate suplimentele naturale, mă refer la, nu știu... Aveam un pacient, de exemplu, care există o aritmie care e destul de severă, la care de obicei se dă șoc electric, îi spune tahicardie ventriculară. Pacientul făcea des tahicardie ventriculară, pe care o percepea ca și palpitații, că îi bătea inima tare și el tușea. Pur și simplu, când el era fumător și oricum când termina o țigară și intra în tahicardie ventriculară, el tușa și îi trecea tahicardia ventriculară. Asta nu e o soluție. Nu poți să-i spun, da, ok, bine, tușește în continuare și o să fie ok. Nu. Trebuie tratată. Trebuie instituit un tratament medicamentos sau intervențional, în cazul ăsta un defibrilator. Asta m-a surprins. Dar, în principiu, noi, iar asta e datoria noastră ca și medici, pacientul o să afle de la știri, o să afle de pe internet de suplimente în astea, pentru că se promovează foarte bine. Și poate sunt unele situații în care nu o să ia medicamentele, foarte des se întâmplă chestia asta, nu o să ia medicamentele noastre pentru că îi fac rău, pentru că au efecte secundare, de care, din nou, noi ar trebui să le spunem și să se aștepte la ele și să nu întrerupă tratamentul decât dacă simptomele sau complicațiile sunt foarte severe, caz în care ar trebui să ne anunțe, dar preferă să bea un ceai sau să ia un supliment de nu știu ce enzimă sau de nu știu ce ceai de rostopască, sau pentru că alea nu au efecte secundare. Datoria noastră este să le explicăm că pot să le ia dacă doresc, dar că nu înlocuiesc un tratament corect, demonstrat științific și eficient. Bun, mulțumesc! Mersi! Mulțumim celor de la Technico Medicale, deoarece tot ceea ce vedeți a fost realizabil datorită lor. Magazinul tău de încredere din centrul Timișoarei pentru produse tehnico-medicale de înaltă calitate. De la echipamente esențiale la soluții specializate, aici găsești tot ce ai nevoie pentru bunăstarea ta. Vizitează pe strada Dr. Păulescu numărul 1, chiar în inima orașului, pentru că sănătatea ta este prioritatea lor.
Continuăm cu următoarea întrebare. Cum gestionezi stresul și responsabilitatea în situații de urgență cardiologică? Tot timpul există o echipă. În situații de urgență, important e ca fiecare să știe ce are de făcut. Există sarcini în urgență în care ești singur și trebuie să ceri ajutor. Există situații în care sunt mai mulți oameni în același timp. Dacă știi ce ai de făcut, îți faci treaba și dacă poți, coordonezi. Dacă nu, întrebi cum poți să ajuți. Situațiile de urgență sunt stresante pentru oricine, indiferent de grad, indiferent de ani de experiență, mai ales dacă sunt mai multe în același timp, ceea ce se întâmplă mai des decât ne-ar plăcea. Cred că un fel în care gestionez eu personal stresul în situația respectivă e pregătirea pe care o am. Adică știu ce am de făcut, am o responsabilitate, am învățat ca să ajung până aici. În majoritatea situațiilor mă descurc și coordonez. Dacă nu, cer ajutor. Nu e nicio rușine, nu e nicio problemă să ceri ajutor oricui e lângă tine. Mai mare, mai mic. Acasă, să zic așa, cum gestionez stresul de după situațiile de urgență, am hobby-uri care nu au absolut nicio treabă cu cardiologia. Am făcut teatru de improvizație în facultate și îmi place mult teatrul și mai merg la spectacole de teatru și joc în spectacole de teatru. Și în pandemie am descoperit că aveam nevoie de ceva să fac cu mâinile, fiindcă mă plictiseam prea mult și mă uitam pe YouTube la videouri din astea ASMR cu făcut lemn, piatră, lut și piele. Și am realizat că cu lucru în piele n-am nevoie de extrem de multe materiale și de aparatură avansată acasă și am început să fac chestii din piele. Și acum aș zice că ăsta e hobby-ul meu principal acasă. Fac chestii din piele. Genți, poșete, portofele. Urmează să ajungem și acolo. Okay. Am pregătit ceva și pentru asta. Încă o întrebare puțin mai interesantă și probabil mulți sunt curioși să știe. Care este cel mai complex caz cardiologic pe care l-ai tratat până acum? Cazurile, părerea mea e că un caz e complex din două perspective. Poate să fie un caz complex în sensul în care e un caz greu, e un caz în care nu știi ce să faci sau în care nu mai ai opțiuni și nu știi ce să faci, te simți așa un pic pierdut, dar cazurile complexe devin și mai complexe în momentul în care există și o încărcătură emoțională. Mult mai frecvent, din păcate, în ultima vreme vedem pacienți tineri care vin cu infarct, pacienți de 30 de ani, pacienți de 35 de ani care vin cu infarct și, nu știu, pe mine mă sperie pentru că am 28 de ani și mă face să mă gândesc că, știi, nu facem noi ceva bine, nu fac pacienții ceva bine, ce se întâmplă? Țin minte că un caz, a fost un caz de care s-a ocupat mai multă lume, inclusiv chirurgie, inclusiv ATI. Era vorba de o tânără care venise cu o boală genetică, care face inima să fie anormal de lărgită. Camerele inimii se lărgesc anormal de mult, îi spune cardiomiopatie dilatativă. Pacienta venise cu insuficiență cardiacă decompensată, în sensul care, din cât de largi erau camerele, nu mai pompa ca lumea. Adică fracția de ejecție, forța cu care se contractă mușchii inimii ca să pompeze sângele, forța era foarte mică, foarte slăbită era inima. Noi avem medicamente și putem să administrăm și ca pe ATI, pe seringă automată, anumite medicamente care să facă inima să pompeze mai tare și mai bine și mai repede, dar alea nu dădeau niciun rezultat, pentru că boala era genetică. Noi nu aveam ce să-i facem inimii, încercam să o biciuim, să zic așa, cât de mult puteam cu medicamente, dar practic cu toate intervențiile și cu intervenții de la chirurgi s-a pus problema și de bypass și de alte chestii. Până la urmă, pacienta a fost transferată la Târgu Mureș pentru transplant cardiac. A fost o situație în care ne-am chinuit efectiv pentru că pacienta era și tânără, era undeva pe la, 26-27 de ani și era de vârstă cu mine și vorbeam cu ea la pertu pentru că ajunseserăm să ne cunoaștem. Te rupe, știi? Când vine familia, era căsătorită cu copil acasă, vine soțul, vine copilul, poate uneori trebuie să le spui sau nu știi să le spui dacă există șanse reale de supraviețuire.
Că noi ne luptăm, dar practic asta e boala. Bine că s-a descoperit, pentru că ulterior s-au testat genetic și restul din familie și s-a descoperit că există o moștenire. Până la urmă cazul a fost ok. A beneficiat de transplant, s-au dat telefoane, au ajuns la... Da, e ok. Deci acum e ok. Doar că în momentele alea, știi, cu toată medicina, cu toată școala pe care ai învățat-o, sunt unele situații care te rup, știi, te consumă. Important e să poți să treci peste ele și să mergi mai departe. Asta e treaba noastră, practic. Facem tot ce putem și mergem mai departe. Ok. Acum o altă întrebare pentru colegii noștri care consideră cardiologia ca opțiune pentru rezi. Ce trebuie să știe legat de rezidențiatul pentru această specializare în România și dacă altă țară ar putea oferi alte posibilități? Rezidențiatul în România se ia cu notă mare. Cred că în ultimii ani cardiologia, dacă nu a fost în pe primul loc, era cel puțin în top 3. Motivul, cred eu, pentru care cardiologia se ia cu notă mare e pentru că e o specialitate ușor privatizabilă, de asta se ia, după părerea mea, și dermato și oftalmo se iau cu note mari, pentru că sunt ușor privatizabile. Și la mare căutare. Adică tot timpul undeva în țară, oriunde, o să-ți găsești un loc să lucrezi ca și cardiolog, pentru că sunt mulți pacienți, pentru că există cerere și atunci e normal să fie și ofertă. Rezidențiatul în România, eu fiind, activ, să zic așa, în rezidențiat în România, e un rezidențiat bun. Înveți lucruri. Evident că, să spun, există programe în alte țări și există țări care au o infrastructură medicală mult mai dezvoltată decât a noastră și dacă ești interesat de chestia asta, merită încercat. Am colegi, urmează și eu să merg în străinătate, sunt programe în care poți să mergi 6 luni, un an, poți chiar și să te transferi cu totul, să-ți faci rezidențiatul în altă țară. Cred că depinde foarte mult și de ce vrei să faci și de cât de mult vrei să te implici, de ce parte a cardiologiei te interesează și în funcție de opțiunile pe care ți le oferă plaja largă, să zic, de cardiologie, spuneam de supra-specializările pe care le-am menționat, ajungi poate într-un punct în care, ok, vreau să fac și altceva sau vreau să fac o supra-specializare care nu e așa de populară în România. Două module care mi se par foarte interesante și pe care mă gândeam, nu m-am hotărât încă pe care să merg ca să-mi fac formare în străinătate, e cardio-oncologia, care e o supra-specializare a cardiologiei care se ocupă de pacienții oncologici care sunt pe tratament cu chimioterapie, care anumite clase de chimioterapice sunt cardiotoxice, adică afectează inima. Treaba cardio-oncologului e să facă echipă cu oncologul, să știe care chimioterapice sunt cardiotoxice și să facă o evaluare la început a pacientului, a stării lui cardiace, să zic, și dacă apare o complicație cardiacă în timpul tratamentului, există situații în care, din păcate, tratamentul chimioterapic trebuie întrerupt. Pentru că, ok, tu tratezi cancerul, dar pacientul decedează de o complicație cardiacă dată de medicamente. Și trebuie să-ți dai seama, e o complicație dată de boala, e o complicație dată de cancer, e o complicație dată de chimioterapice, oprești chimioterapicele. Pentru cât timp? Când e safe să le reinstitui? E o specialitate foarte interesantă, o supra-specializare foarte interesantă și alta e cardiologia sportivă. Cordul atletului nu respectă, să zic așa, aceiași parametri de dimensiune, de formă, de volum, de masă ca și cordul unui om din populația generală, să zic. Și e foarte interesant pentru că inima se adaptează diferit în funcție de ce tip și ce intensitate de efort fizic face un atlet. Și la fel, trebuie să știi când și cum să-i recomanzi unui atlet de performanță dacă face o complicație, dacă are un eveniment cardiovascular, să știi ce-i de făcut, când le evaluezi, să știi ce-i normal și ce nu, pentru că nu te raportezi exact la aceleași valori, să zic, ca la indivizii din populația generală și, mai important, să știi cum să-i recomanzi. E safe în continuare să alergi, e safe în continuare să fii halterofil sau ciclist sau înotător de performanță. Astea sunt subdomenii, să zic așa. Dacă vrei, nu neapărat performanță, fiindcă nu vreau să pun pe un piedestal
și să zic că rezidențiatul în străinătate e cu mult mai bun și nu merită să faci rezidențiatul în țară. Rezidențiatul în țară îți oferă era să zic post. Nu îți oferă un post în țară, dar îți oferă oportunitatea să lucrezi la tine în țară. Și dacă vrei să rămâi la tine în țară sau dacă vrei să te întorci la tine în țară, mi se pare important să poți să te obișnuiești cu sistemul de aici. Există o opțiune perfect validă să te duci din start, să-ți faci rezidențiatul în altă țară și am o grămadă de colegi care au făcut chestia asta și există poate mai multe oportunități în centrele mari, în străinătate. Și la noi există oportunități, dar ideea e că trebuie să vezi cât de mult vrei să te implici. Pentru că, indiferent unde mergi, sau aici, sau în străinătate, o să muncești mult. Și ideea e să-ți placă, ideea e să mergi pe ceva ce te vezi făcând toată viața și după aia, în funcție de alți parametri care intervin în viața de adult, nu știu, familie, copii, salariu, unde ești, cât de departe ești de casă, de familie, de prieteni, dacă ți-ai făcut prieteni în străinătate, hotărăști dacă rămâi în țara respectivă sau dacă te întorci. Nu există un răspuns standard, fiecare are povestea lui. Da, chiar voiam să te întreb dacă ai luat în considerare vreo supra-specializare până acum. Doctorul cu care lucrez eu, cum spuneam, e pe cardiologie intervențională. Mi se pare foarte interesantă. Acum sunt pe stagiul de cardiologie intervențională pentru că în cadrul rezidențiatului noi avem stagiile conexe, să zic așa, care se fac la începutul rezidențiatului de medicină internă, de endocrinologie, specializări care au oarecum legătură cu cardiologia, dar nu faci doar treabă de cardiolog. Mergi acolo ca să vezi în parcursul rezidențiatului și boli care au treabă cu ce faci tu. După aia, când ești în anii mai mari de rezidențiat, începi să faci stagii doar de cardio. Stagiul de ecografie, stagiul de cardiologie intervențională, stagiul de electrofiziologie, de terapie intensivă cardiologică. Practic, mie, în punctul ăsta, să zic, ce mi se pare cea mai interesantă și cea mai palpitantă e asta, terapie intensivă cardiologică. Adică pacienții care sunt critici, care sunt undeva la granița între ATI și cardiologie și tu, practic, ești și un cardiolog, dar și un ateist, pentru că te ocupi doar de cazuri acute, te ocupi de cazuri critice, care au, într-adevăr, aduc o provocare mai mare, dar satisfacția e exponențial mai mare, după părerea mea. La fel, în România, să zic, e foarte populară obiceiul de a lucra pentru că statul îți permite. În străinătate nu se obișnuiește foarte mult chestia asta, poți să lucrezi atât la stat cât și la privat. Fair enough, adică dacă poți și dacă vrei să o faci, e tot dreptul tău să o faci. Cred că e important pentru fiecare, odată ce ajungi în rezidențiatul de cardiologie, să-ți dai seama că o plasă de siguranță există în sistemul de sănătate privat, care e un job sigur, tot timpul o să găsești undeva o clinică unde se caută un cardiolog. Posturile la stat sunt un pic mai dificil de obținut, dar există oportunități, poate în orașe mai mici și în orașe mai mari dacă îți faci module de formare profesională, să zic așa, dar trebuie să-ți dai seama ce vrei să faci, în sensul de cât de mult efort vrei să depui, cât de stresant vrei să fii, cât de mult vrei să stai la lucru și cât de bine vrei să fii plătit. Toți factorii ăștia sunt, fiecare, la fel cum în medicină sunt, 26, 27 de specialități sau ceva de genul în România, și în cardiologie sunt N supra-specializări, care fiecare se mănâncă cu altceva și la cum mi se pare mie rezidențiatul, fiecare se potrivește unui anumit profil psihologic. Vrei cazuri grele, vrei sau ești dispus să ajungi târziu acasă. Salariul contează pentru tine, vrei să ai viață personală, vrei să petreci mai mult timp sau îți asumi riscul de a petrece poate mai mult timp la lucru decât acasă? Cum ești capabil, dacă se întâmplă asta, să gestionezi fix ce mă întrebai tu? Asta nu pot să știu încă fiind rezident. Ca specialist, cred că atunci când te lovești de chestia asta, înveți să gestionezi faptul că stai mult la lucru cu valoarea timpului pe care o petreci, puținul relativ timp pe care îl petreci cu familia și cu prietenii. E o poveste pe care, putem să vorbim ore întregi, pentru că fiecare e diferit.
E reconfortant cumva pentru mine faptul că am opțiuni acum. Acum sunt în punctul în care mă focusez doar în rezidențiat, doar pe stagiile de cardiologie și vreau să mă implic cât de mult se poate, adică, nu știu, 6 luni acum cât o să fiu pe cardiologie intervențională, doar asta o să fac, doar asta o să citesc, văd dacă îmi place, dacă nu, ok, moving on, mergem la alt stagiu, vedem, îmi place asta. Acum sunt în punctul în care aș fi ca și un student de an mare. Am văzut deja cam cu ce se mănâncă toate, dar acum mă bag doar în asta și o experiență imersivă și ăsta e cam singurul fel în care poți să-ți dai seama. Să intri mult în sală dacă ai ocazia, să vezi mulți pacienți dacă ai ocazia, fiindcă e singurul fel în care poți să-ți dai seama dacă îți place sau nu. Și în legătură cu asta, mai am o întrebare la care probabil ne gândim toți. Cum ai timp de toate, de atâtea hobby-uri, teatru, piele, lucratul cu piele, să ai și viață personală, să mergi și să și citești? Cred că e important, în termen larg, da, echilibru. Pot să spun echilibru și toată lumea o să... Da, ok, bine, știam că e vorba de echilibru, da? Ideea e că e important să ascult de corpul meu. Dacă simt că sunt obosit, dorm. Dacă simt că am nevoie ca creierul meu să facă altceva decât cardiologie, fac altceva. Dacă am timp să fac acel ceva. E important, nu știu, nici somnul nu trebuie neglijat în toate chestiile astea, pentru că pare, nu știu, că dacă fac așa de multe chestii zici că, nu știu, dorm puțin sau... Am nevoie, am remarcat că pentru mine chestiile astea în afara cardiologiei, care n-au nicio treabă cu cardiologia, mă relaxează. Adică sunt un fel de terapie pentru mine. Le fac pentru că am nevoie de o deconectare, pentru că am nevoie să-mi clătesc creierul, să zic așa. Și e important să menții un echilibru între ele. Adică încerc să nu duc într-o perioadă, nu știu, să zicem, poate îmi fac așa o evaluare lunară, să zic, ok, na, în perioada asta am investit mai mult timp în asta. Vreau să nu neglijez nici cealaltă parte. Nu e o întrebare sau nu e un exercițiu pe care îl fac zilnic, dar mi-a intrat cumva în ritm să ascult de mine și să-mi dau seama. Asta cred că e cel mai important, să ajungi să te cunoști pe tine ca individ. Exact, să vezi ce-ți place și să vezi în momentul ăsta, în punctul ăsta, de ce am nevoie. Ce e mai important pentru mine să fac acum? Să iau o pauză, să muncesc, să mă relaxez, să dorm, să ies în oraș, să citesc, să fac teatru, să fac în piele. Am chef să fac în piele, am chef să citesc. E o discuție cu tine pe care trebuie să o ai în mod constant. Exact. Și ca o ultimă întrebare, mai mult și o curiozitate de-a mea, ce carte recomanzi? O carte care nu neapărat că ți-a schimbat viața, dar te-a influențat așa de mult în care te gândești, în așa fel încât te gândești foarte constant la ea. De beletristică te referi? Adică nu o carte de cardiologie? Sau? Da. Chiar mă gândesc, știi, așa... Îmi place foarte mult, de obicei atunci când găsesc un autor care îmi place, am tendința să citesc toate cărțile pe care pun mâna de la el. Doi autori care îmi plac mie foarte mult, român, e Mircea Cărtărescu. Îmi place foarte mult cum scrie Mircea Cărtărescu. Mi se pare că multe cărți de ale lui sunt grele, dar o trilogie, că practic sunt 3 cărți, volume de la Mircea Cărtărescu care mi-au plăcut foarte mult sunt trilogia Orbitor, pe care o recomand. Sunt cărți grele, dar sunt cărți foarte introspective, e vorba de o grămadă de chestii, dar în principiu prima carte e despre el, relația cu părinții lui, cu mama și cu tatăl și îi zice Orbitor pentru că prima e cumva, e un fluture și un întreg, e mijlocul, e centru care e el și aripa dreaptă și aripa stângă, care sunt pe de o parte mama și tatăl, pe de altă parte latura creativă și latura intelectuală. E vorba de un întreg și de cum ajungi la întregul respectiv din suma părților tale. E foarte interesant. Și ca și autor străin îmi place foarte mult Haruki Murakami. E un tip japonez care are un stil de scris așa foarte cozy, foarte relaxant, genul ăla de te cuibărești sub pătură, știi, cu un ceai cald și citești. Da, nu știu, se simte ca acasă.
când citești Haruki Murakami. Deci recomand toate cărțile cu căldură de la Mircea Cărtărescu și Haruki Murakami. Deci îți place lectura? Da, îmi place să citesc. Acum, în ultima vreme, trebuie să recunosc că mai mult a trebuit să citesc cărți de cardiologie, dar când am pauză, când, nu știu, sunt în concediu, îmi place să iau, nu știu, de exemplu, când merg la munte sau merg pe plajă, îmi place să iau o carte cu mine și să citesc. Tot ca și deconectare, înțelegi? Pentru că ideea e să nu îți consumi, să nu-ți prăjești creierul doar într-o anumită direcție. Îți trebuie mai multe la creierul, are mai multe părți și e important să stimulezi fiecare ca să nu se prăjească una pe scurt. Bun. În încheiere, îți mulțumesc foarte mult că ne-ai acceptat invitația. Cu tot dragul. Și că ai venit aici. Sperăm să mai colaborăm. Sigur. Și să mai povestim. Îți urez succes în carieră. Și ție, mulțumesc mult. Și mulțumesc că ai venit. Cu plăcere.